Legendele, cântecele și obiceiurile sunt comorile noastre inestimabile care ne definesc autenticitatea. Este de datoria noastră să le păstrăm, dar și să le transmitem din generație în generație. Bună ziua, doamnelor și domnilor! Sunt Diana Mubarakșina și astăzi vorbim despre legende, tradiții și obiceiuri. Pentru că suntem în pragul primăverii, evenimentele dedicate sărbătorii de Dragobete, dar și atelierele de confecționare a mărțișoarelor sunt actualitatea zilei. Muzeul Național de Etnografie și Istorie Culturală este gazda acestor evenimente care au drept scop promovarea tradițiilor noastre. Muzeul Național de Etnografie și Istorie Naturală este gazda unor evenimente 2 zile consecutiv. Spuneți-mi care este tematica și scopul acestor evenimente. Muzeul Național de Etnografie și Istorie Naturală s-a gândit, sau ne-am gândit toți colegii împreună, să organizăm un eveniment amplu dedicat sărbătorilor de Dragobete și Mărțișorului și văzând multe solicitări din partea școlilor, a diferitor centre de creație, am decis să extindem acest atelier pentru 2 zile. De fapt, este un atelier de confecționare a mărțișoarelor tradiționale și această zi este dedicată sărbătorilor de primăvară, 1 martie de Dragobete, precum și evenimentului dedicat înscrierii acestui element al patrimoniului național românesc în lista reprezentativă UNESCO a patrimoniului cultural. Cunoaștem cu toții că în decembrie 2017 mărțișorul sau elementele acestui simbol a fost înscris în lista reprezentativă UNESCO. Acest lucru ne obligă, ne responsabilizează să fim activi în promovarea acestei tradiții și să sensibilizăm în special comunitățile locale despre importanța acestui simbol al primăverii. Și atât, muzeul este instituția care este obligată și își dorește să organizeze asemenea evenimente. Va fi un program artistic, va fi și ateliere de creație cu copii. Așa cum am spus, sunt foarte multe solicitări, de aceea ne-am gândit ca tot spațiul din muzeu să fie dedicat copiilor și astăzi și mâine vom avea copii de la Asociația Obștească Concordia, Proiecte Sociale, o instituție care se ocupă cu apărarea drepturilor copiilor din familii vulnerabile. De asemenea, vor fi și refugiați din Ucraina, vor fi copii de la diferite școli, precum Liceul Dragoș Vodă din Stăuceni, municipiul Chișinău, din Bălăurești, raionul Nisporeni, și alte instituții din Republică și din Chișinău. Colegii mei, muzeografii, vor arăta copiilor cele mai tradiționale tehnici de confecționare a mărțișorului. Vor fi de asemenea și programe artistice dedicate dragobetelor, aceste sărbători românești al dragostei. Puțin cunoaștem semnificația acestei tradiții, legendele, dar sper că astăzi copiii vor afla mai multe și vom sărbători Ziua Dragostei de Dragobete și nu pe 14 februarie, așa cum este în vogă acum să se sărbătorească. Totuși suntem în spațiu românesc, suntem români și trebuie să ne cunoaștem în primul rând obiceiurile și tradițiile noastre. Dar cum considerați de multitudinea noastră de obiceiuri, tradiții, simboluri care ne caracterizează ca popor? De ce anume mărțișorul se bucură de o popularitate atât de mare chiar și în zilele noastre? De fapt, primăvara înseamnă un nou început, un nou an agricol și iată, în antichitate cunoaștem cu toții că începutul anului era 1 martie, când se începea primăvara, iar mărțișorul este un simbol al începutului unui nou an agricol, un nou început, o renaștere a vieții, a vegetației, deci și iată, acest lucru merită a fi sărbătorit și aceste lucruri, desigur, sunt asociate cu multe tradiții, obiceiuri și iată, noi, cei care suntem în muzei, încercăm să promovăm aceste tradiții, iar simbolul mărțișorului este cel mai relevant simbol pentru începutul unui nou an agricol.
Dar și multitudinea de legende legate de acest simbol probabil entuziasmează atât copiii cât și oamenii maturi. Da, sigur, sunt foarte multe tradiții, legende dedicate mărțișorului, dedicate dragobetelor. Ele sunt foarte multe, sunt diverse. Pentru noi este important ca să transmitem tinerii generații semnificația sărbătorii, desigur, împreună cu aceste legende. Este important ca acest simbol, care este recunoscut la nivel mondial, să cunoască o răspândire mai mare, să fie cunoscut în toate localitățile Republicii și nu numai, în tot spațiul românesc, așa cum am spus. Din păcate, trebuie să spunem că în unele zone ale României această tradiție este pe cale de dispariție. La noi, în Republica Moldova, situația, după mine, ar părea fi una mai bună, deoarece chiar și în perioada sovietică mărțișorul era promovat, era recunoscut ca o tradiție, iar în perioada independenței, de acum, acest element este promovat și mai mult. Datorită acestui efort, mărțișorul sau tehnicii de confecționare a mărțișorului a fost înscris în lista reprezentativă UNESCO. Este o recunoaștere a acestei sărbători. Spuneți, vă rog, cine a fost Dragobete? Dragobete e un cuvânt care are mai multe sensuri. Înseamnă și o sărbătoare, înseamnă și un personaj și este chiar și o insectă care se numește Dragobete și în unele regiuni dragobeți se mai numesc chiar mugurii de la copaci. Dacă o să vorbim despre personaj, Dragobetele uneori este considerat a fi fiul babei Dochia. În prezent, datorită mass media și a culturii de masă, Dragobete este supranumit zeul dragostei la români, un echivalent al lui Cupidon. Dar, dacă e să aprofundăm această materie, lucrurile sunt mai complicate. Dar datorită căror atribuții i s-a acordat o sărbătoare, i s-a dedicat o sărbătoare? Ne apropiem de începutul primăverii și de Dragobete, în multe regiuni românești, inclusiv la noi, se zice că este ziua când se împerechează păsările. Ele încep să ciripească foarte zgomotos, își construiesc cuiburi și iată că cu acest prilej, în unele regiuni se spune că și oamenii încep să-și construiască viitorul cămin familial. Flăcăii și fetele se duc în această zi la pădure pentru a culege flori, firește, comunică, se cunosc mai bine unul pe altul, iar în unele localități exista această tradiție că se organiza chiar o cununie de o zi și băiatul și fata se considerau a fi o pereche, un cuplu pe parcursul anului. De asemenea, se zice că băieții ar trebui să prindă fetele și să le sărute. De aceea se spune că Dragobetele sărută fetele. Astăzi trăim în alte realități, dar totuși foarte mulți tineri tind să-și exprime sentimentele de dragoste în această zi prin mijloace moderne, flori și altele. Poate cunoașteți niște superstiții, niște tradiții referitoare la această sărbătoare? Se spune că trebuie neapărat să păzești această sărbătoare, să nu lucrezi. Pentru că dacă o vei neglija, ai să-ți pierzi vocea și ai să sâsâi, asemenea păsărilor. O altă superstiție legată de această sărbătoare zice în felul următor, că trebuie neapărat de Dragobete să-ți găsești pereche. Se referă la tinerii necăsătoriți. Și dacă nu reușești, ai să fii singur pe parcursul anului. Dar niște obiceiuri asemănătoare nopții de Sfântul Andrei pentru fete nu sunt? Nu vă pot spune. În general, există în cadrul marilor sărbători, la multe sărbători sunt practici divinatorii, când fetele ghicesc când se vor căsători, ori cine va fi ursitul lor.
În cazul Dragobetelui, parcă nu am întâlnit, s-ar putea că eu să nu cunosc, dar știu că în această zi se recomandă ca fetele de dimineață să-și spele fața cu zăpadă, pentru a deveni deosebit de frumoase. Dar dacă nu avem? Dacă nu avem, recurgem la ceea ce avem. Spuneți-mi, vă rog, cum percep copiii la vârsta atât de fragedă? Ce este Dragobete? Ce sărbătoare este aceasta? Ce semnifică? După cum știm, Dragobetele este o sărbătoare, o tradiție populară românească. Ceea ce noi, ca profesori, ca mentori, vrem să îndrumăm pe copii, în primul rând să știe că Dragobete este fiul babei Doclea, cum se știe din tradiția populară. Dar este o sărbătoare despre iubire, despre să fim mai buni, să fim mai darnici și să fim alături de cei dragi ai noștri. Nu neapărat Dragobetele, zic eu, pentru copii, să fim mai buni cu frații noștri, cu semenii noștri, cu cei care sunt mai empatici, de ce nu, sau și știți cum vârsta asta a copiilor este foarte interesantă, pentru că și eu și dumneavoastră, toți din copilărie, am avut așa o dragoste ascunsă. Și sigur că ei încearcă acest sentiment din fragedă copilărie. Și eu zic că e un sentiment foarte frumos, mai ales că e un sentiment pur, pentru că copiii sunt puri la început și sunt foarte curați și de aceea noi formăm această tradiție și acest sentiment pentru copii. El poate veni nu doar pentru a avea un sentiment față de unul de celălalt, dar și către natură, de ce nu? E o dragoste cât mai frumoasă și mai, zic eu, și prietenească trebuie să fie. Ce activități pentru copii sunt în această sărbătoare? Iată, chiar ieri am avut un eveniment care a avut loc la noi în Centrul de Creație a Copiilor Floarea Soarelui, unde copiii au confecționat felicitări pentru cei dragi. Cum ar veni? Mamă, chiar și poate au pe cineva care simpatizează. Am avut felicitări cum împărțesc dragostea către natură. Îmi pare foarte rău, dar poate într-un alt interviu chiar avem acele felicitări care sunt confecționate de copii. Au fost și pictate, au fost mai multe tehnici în acele picturi, în acele felicitări pictate, au fost și lucrate manual. La evenimentul de astăzi, ce vor face copiii? Uitați-vă, astăzi e un eveniment foarte important pentru Centrul de Creație Floarea Soarelui, pentru că, în primul rând, vom deschide acest mare eveniment cu cântece populare, cu ansamblul Mugurașii și ansamblul de fluieriști Cimbrișor de la Centrul de Creație Floarea Soarelui. Apoi avem, dacă observați, sunt mai multe mese, veți observa, unde vor fi ateliere cu profesorii de la noi de instituție care vor confecționa mărțișoare. Și fiecare copil care intră astăzi în muzeu va merge acasă cu un mărțișor, adică va simpatiza, să zicem, mărțișorul masa 2. Se oprește acolo, doamna îi îndrumă, le dă tot ce este necesar pentru a confecționa acel mărțișor. Și deci el astăzi are posibilitatea să confecționeze el cu mâna lui un mărțișor și să meargă acasă cu un mărțișor pentru el sau pentru cineva drag. Vă mulțumesc mult! Și eu. A fost foarte interesant! Mărțișorul, cunoaștem o multitudine de legende despre el. Povestiți-ne, vă rog, câteva, cele mai interesante. Bună oară, se zice că odinioară un balaur ar fi luat în captivitate soarele. Și iată că un voinic ar fi luptat pentru a-l elibera. A reușit, dar a fost rănit și picăturile de sânge ale voinicului au căzut pe zăpadă. Și în cinstea acestei victorii, care de fapt a asigurat continuitatea vieții pe pământ, oamenii poartă mărțișor. O altă legendă spune că cândva de mult o fată spăla la râu niște farfurii
și iată că s-a rănit la un deget, au căzut câteva picături roșii și de atunci a pornit această tradiție că fetele să poarte câte un mărțișor. Apoi se mai zice că odinioară ar fi fost o competiție între flori, între toporaș și ghiocel. Competiția era cine dintre ei a răsărit primul. Vrea și ghiocelul să aibă prestigiul întâietății și toporașul. Și toporașul nu degeaba are denumirea de la o unealtă tăioasă, l-a rănit pe ghiocel. Și au căzut câteva stropi de sânge de la ghiocel și în amintirea acestui fapt, oamenii confecționează mărțișoare care uneori au și această broșă în formă de ghiocel. După cum puteți observa, în toate aceste legende este vorba de o luptă și apar două elemente contrare, alb și roșu, zăpada și sângele fierbinte. Se crede că aceste legende ar exprima metaforic lupta dintre vară și iarnă. Și până la urmă biruie vara. Vine căldura și vine primăvara. Ar exprima această perioadă de trecere din luna martie, când ba e frig, ba e cald. Cât timp trebuie sau putem purta mărțișorul? Sunt câteva prescripții în acest sens. Unii zic că în primele 10 zile ale lunii martie. Alții spun că pe parcursul întregii luni. Și o altă prescripție spune că trebuie să-l porți până ce ai să vezi primul pom fructifer înflorit. Iar atunci ai să legi mărțișorul de acest pom pentru ca pomul să dea roadă pe parcursul anului, iar frumusețea florilor să ți se comunice ție. De asemenea, mai este și o altă credință care spune că trebuie să-l porți până ai să vezi primul cocostârc. Și după ce ai văzut, poți să-ți pui o dorință în gând și să arunci mărțișorul pe o apă curgătoare. Apropo de cocostârci, spuneți-mi, vă rog, de unde s-a luat legenda asta sau mitul acesta că dacă vezi primăvara pentru prima dată un singur cocostârc, vei fi singur tot anul. Da. Dacă mai mulți, înseamnă că vei fi înconjurat de mai multe persoane. De unde s-a luat această legendă istorie? Aș putea doar să presupun. În general, aceste credințe și legende, ele sunt înregistrate începând cu a doua jumătate a secolului al XIX-lea. Întotdeauna când este un prag important al anului, de începerea unui nou anotimp, a unui nou ciclu vegetal, oamenii încearcă prin diferite modalități să prevadă timpul, ce îi așteaptă, și în gospodărie, dar și în viața personală. Și faptul că există această credință că dacă ai să vezi un cocostârc singur, ai să fii și tu singur pe parcursul anului, de fapt exprimă o idee foarte prezentă în folclorul românesc. E vorba de ideea de căsătorie și de întemeierea unei familii. Observați, majoritatea basmelor populare se termină cu nunta eroilor, pentru că, de fapt, acesta este și idealul vieții umane și rămâne și până în prezent, în mare parte. Întemeierea unei familii este o încununare a destinului uman, potrivit mentalității tradiționale. Sunt și alte credințe de acest gen. De exemplu, se spune că dacă ai să vezi un fluture alb, înseamnă că pe parcursul anului ai să fii cam bolnăvicios, iar dacă vezi unul mai roșietic, ai să fii plin de sănătate. Luând în considerație că am găsit o persoană care cunoaște atât de multe despre legendele, tradițiile poporului nostru, nu puteam să nu acord această întrebare referitoare la cocostârci. Dar revenind la mărțișor, spuneți-mi, vă rog, în ce parte trebuie să-l purtăm și de ce? În prezent, mărțișorul se poartă aproape de inimă, în partea stângă, la reverul hainei.
În același mod cum se poartă, de exemplu, insignele sau buchețelul la nuntă pe care îl poartă vorniceii. Potrivit tradițiilor mai vechi, mărțișorul se poartă legat la încheietura mâinii sau la gât, deoarece acestea sunt zonele prin care o influență negativă poate să pătrundă pe sub haină și să facă rău corpului uman. Iar mărțișorul are menirea de a ne proteja de tot ce este rău. O să mai întâlnim și tradiția că mărțișorul, de exemplu, poate fi purtat chiar și la deget. Există și această tradiție. Suntem un neam cu foarte multe tradiții. Cum considerați, de ce anume mărțișorul se bucură de această popularitate chiar și în zilele noastre? În primul rând, pentru că când se apropie primăvara, cu toții parcă simțim venirea unui nou început. Am vrea să marcăm într-un anumit mod această perioadă, punându-ne speranțe de ceva mai bine, de realizări, de fericire. Și mărțișorul tocmai exprimă acest moment, aș zice, festiv. El face mai deosebit începutul primăverii. Apoi, față de alte tradiții populare, mărțișorul este mai simplu să fie confecționat. El nu se compară, de exemplu, cu o cămașă de sărbătoare, costumul popular, pentru care trebuie multă muncă ca să-l confecționezi. E mai accesibil. Pe parcursul ultimilor decenii asistăm la un interes sporit față de tradițiile populare. Interes și față de dragobete, redescoperirea tradiției șezătorii, a clăcii, a curățirii fântânilor și a multor altor sărbători. Și mărțișorul este una dintre aceste sărbători care continuă până în prezent. Poate că și o altă explicație ar fi faptul că până în prezent se practică, mai ales atunci când sunt copilași mici, să li se prindă la încheietura mâinii, în primii anișori, un fir roșu, ca să nu se deoache. Ei bine, mărțișorul este un fir cu o semnificație asemănătoare. Uneori și el este numai de culoare roșie. Știm cu toții că acum câțiva ani practicile culturale asociate zilei din 1 martie au fost incluse în lista reprezentativă UNESCO. Și datorită acestui fapt, ele sunt și mult mediatizate, sunt un element de mândrie și la noi și la alte țări în care există mărțișorul. El este promovat ca o carte de vizită a țării. În acest mod vorbim altora despre tradițiile noastre și, în ultimă instanță, despre identitatea noastră.